și vreau să-mi găsesc o femeie. Sunt bătrân deja. Am 41 de ani. Și n-am o femeie. Și vreau să-mi găsesc jumătatea, dacă se poate pe undeva. Asta contează. Dacă voi credeți că se găsește bărbați pe copaci, ar fi fain. Că în copac se găsește numai crengi și frunze, domnilor. Nu-i așa? Eu așa știu și eu. Cum credeți voi? Și vreau să-mi găsesc jumătate. O inimioară ea ei. O inimioară, la mine nu trebuie inimioară. Ea mine. Viață și sănătate vreau. Sănătatea ți-o dă Domnul și viața ți-o dă aerul. Nu-i așa, domnule? Mă uit la tine, tu nu mă vezi. Care se uită la mine, care se uită la mine îmi zice că-s blond. Uite, 3 secunde am băgat, vorbind, râzând, tușind, cu pipa în gură. Înțelegi? Am bec, mi-am prins lanterna. Că mai bine se vede la lanternă. Am o pipă, eu cu asta fumez. La care nu-i convine să se bage. Respect toate gagicile din lume și iubesc toate fetele din lume. Îi trimitem la toate fetele salutări și iubire.